de faptul că este ansamblul Valea Prahovei aici, pentru că vreau să o invit acum în fața dumneavoastră pe o tânără foarte talentată, cu un repertoriu bogat. Doamnelor și domnilor, o ascultăm cântând pe Iulia Vătafu. Ciobănaș la munte, măi, bădiță, măi. El pe vârful munților și la poale eu duc dor. Și la poale eu duc dor, măi, bădiță, măi. Pace, m-aș bădiță, floare, floare albastră. De ce coare zău, asta e sună cărare, măi, bădiță, măi. Să mă aduni din câmpii floricii, că ia-s-o mie, să mă pui la părări, măi, bădiță, măi. Ce badei pe deal, îndoinește din caval, îndoinește din caval, măi, bădiță, măi. La fluierașul lui îi fac, sau de la mine-mi trag, sau de la mine-mi trag, măi, bădiță, măi. Face maș bădiță, floare, floare albastră, de ce-i coare zău, o să ies în cărare, măi, bădiță, măi. Să mă aduni din câmpii floricii, că ia-s-o mie, să mă pui la părări, măi, bădiță, măi. Ce mi-a venit și la munte am pornit, și la munte am pornit, măi, bădiță, măi. Dar pe cărare singurea, doru și cu dragostea, doru și cu dragostea, măi, bădiță, măi. Ia mă bă din stâna ta să păzesc și eu turma, când o intră lupii noi să fim amândoi. Și ia mă bă din stâna ta să păzesc și eu turma, când o intră lupii noi să fim amândoi. Și ia mă bă din stâna ta, mă, să păzesc și eu turma, când o intră lupii noi, măi, să fim bă de amândoi, măi, bădiță, bădișor. Mulțumesc, Iulia Vătafu, bine ai venit la noi. Avem și noi pentru tine cadouri oferite de sponsorii noștri. Bună seara, doamna Valentina! Bună seara, Iulia! Mă bucur să vă revăd! Iulia, ce poți să ne spui despre prima piesă pe care ai interpretat-o? Badei Ciobănaș la munte, un videoclip. Spune-ne tu repede, pe scurt. Nu întâmplător, e prima pe care am cântat-o. Vă mulțumesc că ați ales-o, pentru că e prima mea piesă lansată, să zic așa, în colaborare cu muzicieni din Chișinău. Sunt foarte mândră de ea. Îl salut pe domnul Vitalie Dorin cu ocazia asta și orchestra lui Rapsozii Moldovei. De ce așa de târziu un videoclip? Pentru că am stat, am rumegat, am participat la festivaluri și m-am gândit serios dacă ăsta vreau să fie drumul meu. Și când am decis și am mers la facultate în sensul ăsta și l-am ales drumul ăsta, am zis că gata. Și eu trebuie să mă definesc și eu cu piesele mele. Ca drumul spre emisiunea Familia Favorit să fie drumul tău și hai să mergem împreună. Mulțumesc, Iulie Vătafu, un artist, o artistă care cântă frumos, vorbește frumos și prevăd un viitor poleit.